Marș! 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 Ai, cât de tare! M-a apucat de mână. He's got like a big mouth and stuff. Like, câinele. Nu s-a alergat cu câinele. Nu s-a alergat cu câinele. Răzvan, da? Și pe tine te-a luat de mână că are bale? Yeah. Interesant. No. Filmezi? Da. Ia, sărbel! Sărbel, Ruxi! Da, a păsit. Take a picture! Nu că sunteți prea urți. Nu, doar eu sunt urât. Peace? Da, v-ați oprit? Peace on you, motherfucker! Vrea și să se vadă că noi avem. Say hi to your mommies. Hai, mama lui Marius! Hai și cuțu aici! Oh, micălar, mama! Așa, hai la pusi, Hai acolo, uite acolo! Nu, la pusi, acolo, la... Uita câine! Mamă, ce puțea oaie, câine!